Salutare prieteni! Astăzi vreau să discutăm despre sistemele de împământare pentru că am văzut că încă sunt multe discuții contradictorii pe acest subiect. Vom începe cu sistemul de împământare IT, izolat teren, și vom termina cu sistemul TNCS. Haideți să începem cu IT, izolat teren, să vedem ce îl face deosebit față de celelalte sisteme. Acest sistem, după cum vedeți în această planșă, în acest desen, nulul nu este dat la pământ, aici este doar o impedanță mare sau chiar deloc. După cum vedeți, nulul pleacă direct spre echipament, se folosește în unitățile militare și în spitale în special, unde este critic să nu fie întreruptă alimentarea. Deci, după cum vedeți, fazele sunt flotante, practic, nulul nefiind dat la pământ. De ce se preferă acest sistem? Unde este foarte important să nu cadă curentul sub nicio formă. În momentul în care s-ar întâmpla un defect, aici este continuitate, aici trebuia să fie continuu, nu am apucat să mai fac această continuitate. Deci este foarte, foarte important acest sistem, pentru că dacă una din faze ar fi dată la pământ, L1, L2 sau L3, practic nu s-ar întâmpla nimic, nu ar sări protecțiile, pentru că circuitul nu s-ar închide prin pământ și atunci nu s-ar întâmpla nimic, alimentarea ar continua. Dacă nu s-ar ști de acest prim defect și s-ar ajunge la al doilea defect, evident că atunci s-ar închide circuitul fază-fază prin pământ și atunci sigur că s-ar pierde alimentarea. Deci foarte important la acest sistem este să se detecteze primul defect, să nu se ajungă la al doilea defect. Acest aparat se ocupă de această treabă, monitorizează cele trei faze și pământul, injectează diferite tensiuni de joasă frecvență ca să vadă dacă se schimbă potențialul între faze și respectiv pământ, ca să se remedieze rapid primul defect, să nu se ajungă la al doilea, pentru că atunci s-ar pierde alimentarea. Cum am spus, foarte important pentru spitale, pentru unități militare, unde este critic să rămână alimentarea. În cazul în care, după cum vedeți, acest omuleț ar atinge cumva faza, nu avem buclă, pentru că nefiind aici nulul dat la pământ, nu se poate închide prin pământ circuitul și evident e destul de complicat să te electrocutezi în acest sistem, poate ceva capacitiv. Deci până la primul defect este un sistem bun, dar este foarte, foarte important să se monitorizeze conductorii de fază, să nu fie dați la pământ accidental. Cam asta este despre acest sistem. Deci, repet, cel mai important este faptul că nulul, după cum vedeți, nu este dat la pământ. Aici e o impedanță mare care se poate pune sau nu. Haideți să trecem rapid la următorul sistem, să luăm sistemul TNS. După cum vedeți, acest sistem are PE-ul direct de la transformator. Este un sistem folosit prin Anglia, prin alte țări. Nu prea este folosit la noi, din cauza că folosește 3 conductori și nu este economic. După cum vedeți aici, protecțiile acționează bine, pentru că dacă dăm faza la pământ, circuitul se va închide evident, se va închide prin fire, prin acest PE, va ajunge înapoi la trafo. Deci protecțiile vor sări foarte, foarte repede. În cazul în care punem mâna pe fază și evident nu avem diferențiale, circuitul se va închide prin noi și prin pământ până la trafo. Este foarte periculos în acest caz, trebuie să avem neapărat diferențiale, pentru că orice atingere, ca să zic așa, indirectă printr-o mașină de spălat sau astea, în cazul în care nu avem protecții diferențiale, nu este bine. Deci ce este deosebit la acest sistem? Acest sistem
Repet, are, după cum vedeți, PE-ul direct de la trafo, din 3 conductori, nu vin ca la alte sisteme, doar 2 conductori. Nu este economic pentru că distribuitorul nu-și dorește să vină cu 3 conductori. Încă o dată, dacă faza de la printr-un dispozitiv, o mașină de spălat la pământ, atunci evident vor sări MCB-urile foarte rapid. Dacă punem noi mâna pe fază și nu avem atingere directă, ca să zic așa, și nu avem diferențiale, o să încurcăm destul de rău. După cum vedeți, se închide prin pământ bucla. Haideți să trecem la următorul sistem. Următorul sistem este TT. Observăm că acest sistem nulul este împământat, exact ca la TNS. Diferența este că acest conductor este doar nul, nu este pen, ca la TNCS sau la TNC. Deci acest conductor este doar nul, deși este foarte, foarte asemănător cu TNC-ul. Nu putem să le confundăm pentru că observăm că nu are împământări multiple. Distribuitorul nu garantează împământarea multiplă a acestui conductor ca să fie pen. În cazul în care s-ar rupe conductorul undeva pe aici și noi am face aici pe eu ca la TNCS, evident că dacă s-ar rupe și nefiind împământări multiple, am încurcat-o. Deci la acest sistem trebuie să folosim neapărat priza locală. În niciun caz nu putem să tratăm acest conductor ca și cum ar fi pen, deși este dat la transformator. În caz de defect, fază dată la carcasa unei mașini de spălat, evident că s-ar închide prin pământ, până aici, de aia se numește TT, terrain. Protecțiile nu vor reacționa bine, nici măcar dacă ar fi, să zicem, de curbă B. Se recomandă diferențiale pe toate circuitele, adică nu se recomandă, este obligatoriu. În cazul în care am atingere directă pe fază, evident că s-ar închide prin noi și până la trafo. Destul de periculos și acest sistem. Diferențiale pe toate circuitele, repet. Haideți să trecem și la următorul sistem de împământare. Deci avem TNS-ul, observăm că acesta nu are nevoie de buclă locală. Avem IT-ul care are neapărat nevoie de priză locală. Și cel mai important sistem folosit la noi este TNCS-ul. Acest sistem, după cum vedem, are nulul dat la pământ, la trafo și împământări multiple la stâlpi, la alte BMP-uri. Acest sistem este până aici, până la acest punct, este TNC, teren neutru combinat, după cum vedeți, și respectiv de aici, de la BMP, va fi separate, PE-ul se va separa de conductorul nul. Sub nicio formă aceste două conductoare nu se mai pot uni după separație. I7 interzice total asta și oricum ar sări diferențiala distribuitorului din BMP dacă am face acest lucru. Acest sistem este foarte, foarte folosit la noi. Repet, de aici în stânga este TNC, teren neutru combinat, de aici este separat. Funcționează excelent dispozitivele MCB pentru că circuitul se închide dacă faza este dată la carcasă. După cum observăm, bucla se închide prin fire, nu se închide prin pământ. În cazul în care am avea atingere directă pe fază, am încurcat-o destul de rău. După cum vedem, traseurile este foarte, foarte scurt până la prima împământare. S-ar închide circuitul prin noi și fără diferențiale și la casă am avea șanse mici să scăpăm prea ușor. Deci, încă o dată, deși este foarte, foarte asemănător cu sistemul TT, observăm că aici avem împământări multiple. Dacă s-ar rupe cumva, să zicem aici, conductorul de pen, celelalte împământări ne-ar salva în cazul în care ar da la carcasă faza, ar
ar trece, nu ar da la carcasă, ar trece faza prin consumator, ar ajunge la nul, ar ajunge în acest punct și s-ar întoarce pe carcase, ceea ce nu ar fi chiar un pericol, pentru că aceste împământări ne vor salva, sunt împământări multiple. Dacă îmi face chestia asta la TT, ar fi extrem de periculos, pentru că TT-ul nu are aceste împământări multiple și am încurcat-o destul de rău. Ce ar mai fi de spus? La acest sistem, în mod normal, nu avem neapărat nevoie de priză de pământ locală. Haideți să discutăm rapid și despre un grup electrogen. Acesta este sistemul TNCS protejat. Putem să avem un generator. Observăm că de la stâlp intră în BMP, penul și faza. Evident, protecția nu este întreruptă, nu avem niciodată voie să întrerupem PE-ul sub nicio formă. Observăm că PE-ul se unește cu PE-ul de la generator, cu împământarea generatorului. Intră în ATS faza și nulul de la BMP, intră în ATS faza și nulul de la generator. ATS-ul le comută pe rând ca să nu facă pentru interblocare, să nu întoarcă în rețea curent de la generator și să omoare un electrician care se chinuie să repare defectul. Observăm că în BMP avem MCB, RCD pe 300 de mA și probabil un SPD. Pe partea de generator este obligatoriu să avem un MCB. După cum vedem, din ATS iese fază și nul, ne alimentează casa. Evident că iese și PE-ul, intră și PE-ul în casă, care este comun cu generatorul. În cazul în care generatorul, prin schema lui internă, ar avea PE-ul, împământarea cu nulul unite, nu ar fi vreun pericol extraordinar, pentru că ATS-ul întrerupe și faza și nulul și atunci, în momentul în care ar trece înapoi pe rețeaua națională, practic doar această împământare, acest PE, va fi comun celor două rețele, ceea ce nu are reprezentat niciun pericol. Deci cam atât în legătură cu aceste sisteme. Uneori sunt înțelese, alteori nu sunt înțelese. Deci încă o dată repetat rapid, acest sistem terei neutru separate nu prea este folosit la noi, este ideal în cazul în care faza de la mașina de spălat la carcasă să are protecția imediat, pentru că se închide circuitul prin fire. Acesta, v-am spus, este sistemul pentru IT. La IT neapărat priză locală de pământ, fazele sunt flotante. În cazul în care una din faze atinge pământul, nu se întâmplă nimic, pentru că, după cum vedem, este separat de pământ, transformatorul. În momentul în care a doua fază, al doilea defect, ar da a doua fază la pământ, evident cele două faze s-ar închide circuitul celor două faze prin pământ și ar sări protecțiile, s-ar întâmpla ceva rău. Din motivul ăsta, acesta v-am arătat acel dispozitiv care nu lasă să se ajungă niciodată la al doilea defect. Aici, după cum am vorbit, nu este neapărat nevoie de priză locală. Dacă vrem să punem neapărat o priză locală, putem să o legăm aici la această priză de la BMP. Nu este recomandat să o băgăm în tablou, pentru că, cum am spus și în alte videouri, este posibil să ajungă în tablou tensiuni periculoase pe ei, în cazul în care se rupe cumva pe undeva conductorul de pen, pe undeva pe aici aproape de trafo, sau nu neapărat aproape de trafo, e posibil să se întoarcă și de la alte case, să se întoarcă, să treacă prin faze, să ajungă la nul și apoi evident în pen, și din pen să se ducă în priza noastră locală. Și atunci este bine să nu avem priza locală în tablou. Încă o dată, sub nicio formă, nu facem tratarea neutrului, ca să zic așa. Nu
separăm penul de null în tablou. Este destul de periculos, nu se face sub nicio formă asta. Întotdeauna când separăm penul în PE și null, trebuie să avem legare la pământ să ne protejeze în caz de rupere pen. Cam atât în acest video. Încă o dată, diferențialele nu sunt opționale. O să vă rog să nu le ignorați indiferent de sistem. La sistemul TT sunt obligatorii pe toate circuitele, inclusiv pe lumini. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.